care mânca ochii ei și poți să-i dai 10, că eu nu studiu trece. Pentru Marius Amanet, pentru Tarzan, Eugen, pentru domnul Costel, Chirică, Florin Barbu și toată lumea prezentă. Mulțumim din toată inima de la Marinuș. Poți să dai 10 femei pentru cuna și poți să-i dai 10, că pe mine nu merge. Poți să dai 10 femei care mână ochii ei și poți să-i dai 10, că pe mine nu merge. Ia mea, ia mea, ia mea, ia mea, ia mea și pot să ia. Ia mea, ia mea, ia mea, ia mea, numai ia mea. Ia mea, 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 ia mea și pot să ia. Din partea lui Ionuț Rață, pentru toată lumea prezentă, fără număr pauză, să simtă toată lumea bine. De la Antiță Bădărău, frățiorul meu, în mod special pentru Ionuț Rață și numai pentru Ionuț Rață și pentru toți băieții prezenți, să se simtă toată lumea bine. 5 milioane pentru Cunea de la Țenterei, pentru toți băieții în mod egal, să se simtă toată lumea bine. Și pentru mine și familia mea, mulțumesc, Adi. 10 milioane. 1, 2, 3 și... Cine iubește pe Ionuț Rață să iasă la joc! Alo! Da, o valoare mare, mare, rămâne tot în picioare, da, da. O valoare adevărată, rămâne marcă registrată, da, da. Florin Barbu, o valoare mare, mare, rămâne tot în picioare. De la Marinuș pentru Ionuț Rață și toată lumea. O valoare adevărată nu mai cade niciodată. La toată lumea am spus, uite a venit Ionuț. O din partea lui Farfui pentru Ionuț Rață, lasă audă lumea toată. A venit Ionuț Rață, nu mai dăm pas înapoi. E Ionuț Rață cu noi, lasă audă lumea toată. Uite a venit Ionuț Rață, nu mai dăm pas înapoi. Ionuț Rață lângă noi. S-a văzut și m-a iubit, lângă mine a venit. Azi la fericirea mea a venit familia.
CPZ, da. Vreau să-mi cânte CPZ de Marinu și George, să ne răcoresc inima. Uite, a venit culea. Cu cine să nu te pui și familia parfui, familie de valoare cu răspânt și nume mare. Cu cine să nu te pui și familia parfui, lasă audă tot regatul. Apare familia Barbu, Florin Barbu. Un pic mai în față, Finos. Da, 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 da. Și un punct de rever fine. Pentru Cuna, cel mai frumos caracter de la Țăndărei, să trăiască tot ce iubește fratele meu Cuna, care confirm și eu, cea mai mare dulceață. Să trăiască frații lui și tot ce iubește. Da! Sună! Din partea domnului Auraș, pentru sărbătoritul, pentru Ionuț Rață și pentru toată lumea prezentă. Mulțumim din toată inima. Să vorbește prin oraș, a venit și Auraș. Vreau toată lumea să vadă, au venit cu toți la rață. Se vorbește prin oraș, a venit și Auraș. Vreau toată lumea să vadă, a venit cu toți la rață. Una, două, bagă saxofonul la mă. Păi cum să nu țin capul sus? Cum să nu ții capul sus? E viața noastră, Ionuț. Avem viață bucuroasă. A venit Ionuț acasă. Tot din partea lui Marinuș. Pentru Ionuț Rață, să vină puțin clarinetul Orlando de la Constanța, frățiorul meu, să improvizeze, să-și facă talentul fratele nostru Ionuț Rață. Mihai Parvui, Cunea, Marinuș, George, toți băieții, Atiță, Florin Barbu, tot ce înseamnă un prezent în egală măsură. Ha!